Bă, tată, vă prezint pepenii mei care s-au făcut, sunt puși aproape de 2 luni de zile, s-au făcut în număr foarte mare. Ia uitați cum arată. Are tata aici pepenaș. Ia uitați tată. Vedeți foarte bine. Ia uitați, mai trebuie udați. Așa, sunt niște pepeni foarte puternic dezvoltați. Ia uitați aici așa. Acum să luăm unul, să-l cântărim. Ia, veniți aici și uitați-vă la cântar. Cât are, mă? 6 kg. 16 kg pepenii de la Adrian, de la Izvoare din grădină. Vedeți bine că nu e nicio miciune. Ia mai pun o dată, că nu cred că are atât. Cum dracu să aibă 16 kg? Pune-l! Ia mâna. De nu. Bă, dacă poți să-l pui și tu ca lumea, mă. Așa. Ia uite-l, bă, fuge, bă. Dă-l mai încoa, mai de vale, mă. Ia mâna.